Am revenit. Acum S-a activat drojdia. s-a activat Liculețul. drojdia Ce facem? și o să punem 30 de grame de zahăr. cele 30 de grame de zahăr, toate în bol. Aici, tot. Așa e, haide. Apoi o să punem, O să măsurăm făina. o să măsurăm făina, 500 de grame. 500 de grame. Să vedem. S-a făcut. E bun. Mai trebuie încă puțin. Mai trebuie încă puțin. Da, e bine. Gata. Gata. Acum o punem pe toată în bol. Pe toată. Upsi! Așa. Trebuie să curățăm aici. Trebuie. Acum drojdia, da? Stai, pun eu drojdie. Vezi că frige, da? O pun- Adică nu frige, că nu Pun e. drojdia. Cum pun drojdia? Toată. Și amestecăm cu mâna. Dăm cu a. Cu lingura. Da. Întâi. Apoi cu mâna. E Untul. Hai să punem untul. Trebuie să le iau. Hai, ia. Așa, să-l găsesc. Aici, pe aragaz. Uite. Că s-a topit. Ce Încet, mami, încet. pithe. Haide. Acum îl punem. E verde. Ciudat, nu-i așa? Să punem aici. Pardon. Și o să spargem ouăle. La asta doar gălbenușul punem. Ține, mami.